Bine v-am regăsit, dragi prieteni! În această săptămână, la tranzitele negative ale planetelor Venus și Marte, se adaugă parcursul malefic al Soarelui, care ne va împinge să-i dominăm în mod egoist pe cei din jurul nostru sau să-i conducem în direcții greșite pentru ei. Cum este influențat în bine sau în rău fiecare semn zodiacal, vedeți la horoscop. Berbec, te vei bucura de o creștere a bugetului tău personal și va fi vorba de venituri din alte surse decât munca ta, sau provenind de la apropiați, iar totul se datorează indirect unor acte de generozitate materială din trecutul tău. În schimb, datorită faptului că nu te simți apreciat la adevărata ta valoare, vei face rău cuiva care crezi că te desconsideră. Dar pentru această greșeală vei plăti în viitor, când destinul îți va aduce momente de viață dificile. Taur, comunicarea cu partenerul de viață și o bună relație pe care o aveți împreună te vor ajuta să progresezi într-un important capitol de viață și să-ți împlinești destinul. Pe de altă parte, distracțiile sau alte plăceri ale vieții îți vor afecta starea de sănătate, asta dacă vei aluneca pe panta exceselor sau dacă vei fi cuprins de extenuare. Gemeni, creșterea veniturilor tale personale și un sprijin din partea unor persoane cărora vei reuși să le câștigi încrederea te vor ajuta să rezolvi problemele ale casei sau ale familiei. În altă ordine de idei, dacă în viețile tale anterioare ai fost avar și nu i-ai ajutat pe cei care ți-au cerut ajutorul, acum veniturile provenind de la alte persoane vor fi afectate. Rac, vei primi o veste bună și poate fi vorba despre plecarea ta într-o deplasare de plăcere sau participarea ta la o mare petrecere în viitorul apropiat, totul datorită unor conjuncturi avantajoase de care te vei bucura. În altă ordine de idei, vei avea dificultăți majore în activitatea de la locul de muncă din cauza unor erori de comunicare sau al conflictelor de autoritate în care te vei implica. Leu, promovarea unui test profesional sau o altă realizare într-un alt sector de viață îți vor aduce un salt destul de important în planul carierei tale profesionale. Poate fi un progres mic pe moment, dar important pentru viitor. Dincolo de asta, nu vei putea merge la o petrecere sau într-o excursie dacă vei rata realizarea obiectivului despre care am vorbit mai devreme. Fecioară, te vei înțelege foarte bine cu partenerul de viață dacă veți merge împreună într-o excursie sau la o petrecere. Cei care nu au un partener pot găsi persoana potrivită în locații în care lumea se distrează. Pe de altă parte, dificultățile financiare prin care treci îți aduc reacții de antipatie de la cei din jurul tău. Aproape toată lumea te evită și nimeni nu te ajută, deși ar putea. Balanță. Faptul că vei reuși să faci o înțelegere cu un membru al familiei și vei obține astfel un sprijin material de la acesta, îți va aduce numai aprecieri și respect de la cei din jurul tău. Cu toate acestea, din cauza unei probleme de sănătate, vei rata o oportunitate de progres într-un capitol de viață important pentru împlinirea destinului tău. Scorpion, vei trece cu bine peste o problemă de sănătate, deoarece vei fi sprijinit în această direcție de colegii de la muncă și de partenerul de cuplu. Dacă în schimb ai lecții neînțelese despre destinul tău și dacă întreții un conflict cu un membru al familiei, vei declanșa consecințe nefaste rezultate de fapt din karma ta negativă. Săgetător, răsplata pentru faptele bune din viețile anterioare vine acum în primul plan al vieții tale. Astfel, dacă ai o karmă bună, te vei bucura de apreciere și sprijin în toate acțiunile tale din partea celor care te simpatizează. În schimb, vei afla anumite informații mai neplăcute despre partenerul tău de viață sau poți avea cu acesta un dialog în care nimeni nu renunță la orgoliul personal și astfel poate fi afectat bunul mers al relației de cuplu. Capricorn, vei primi una sau mai multe vești bune și poate fi vorba despre rezolvarea unei probleme de sănătate prin obținerea unui diagnostic corect sau despre anumite circumstanțe favorabile care te vor ajuta să progresezi în viață. Totuși, din cauza unor probleme care apar la locul tău de muncă, este posibil să nu te înțelegi prea bine cu partenerul de viață, iar relația poate fi afectată. Vărsător, destinul te va aduce în situația de a alege dacă faci o faptă bună și dezinteresată pentru un membru al familiei, iar această alegere de acum îți va aduce în viitor unele consecințe pozitive. Chiar și așa, datorită unei atitudini dominată de orgolii inutile, poți înregistra pierderi materiale sau poți rata obținerea unor câștiguri. Pești, dacă ai o karmă bună din punct de vedere material, vei avea acum acces la fonduri din alte surse decât munca ta. Vei beneficia de credite, vei încasa despăgubiri sau asigurări sau vei primi bani de la cineva apropiat.
Totuși, problemele create de un membru al familiei pe care nu le poți rezolva pe moment vor duce la înrăutățirea condițiilor de viață din cămin pentru toată familia. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Asta dacă înțelege alegerile pe care le are de făcut.